Peste 230 de membri ai Consiliului Politic al PD s-au întrunit astăzi într-o ședință cu ușile închise pentru a discuta reforma partidului. Liderii formațiunii vor ca în următorii 2 ani să transforme Partidul Democrat în cea mai influentă forță politică din Moldova. Astfel, PD își propune să aspire noi membri, inclusiv de pe stânga politică. Reformele de modernizare a țării nu pot fi promovate fără modernizarea clasei politice și, întâi de toate, punctul de pornire sunt partidele politice. Scopul este să luăm alegători de unde nu ar fi, inclusiv și din direcția la care v-ați referit și dumneavoastră, dar acest lucru o să ne reușească nu doar pe calea de conturare de mesaje, dar și pe calea de eficiență ca acțiuni practice. La mijlocul lunii iunie ar urma să aibă loc congresul formațiunii. În timp ce Marian Lupu declară că va candida din nou la șefia partidului, vicepreședintele Vlad Plahotniuc a infirmat zvonul potrivit cărora ar vrea să preia conducerea. Noi avem președintele partidului, îl avem pe domnul Lupu. Eu, întru totul, susțin candidatura dumnealui și am venit împreună în Partidul Democrat. Iar restul sunt, am auzit diferite vorbe, bârfe, nu. Suntem mai consolidați, uniți și deciși ca niciodată. În prezent, Partidul Democrat este reprezentat de 13 deputați în legislativ, iar liderul formațiunii este speakerul Parlamentului.